O prea îndurate și atotțiitorule Doamne Dumnezeule, Cel ce ai făgăduit nouă cereți și vi se va da, cu inimi plecate îți închinăm ție acum această clipă din viața noastră, plângând către tine necazurile noastre, iar tu, ascultându-le și văzându-le pe acestea, să ne învălui cu înțelepciunea ta și să ne ajuți să răzbim prin ele. Așadar, cela ce vezi pe toate și cercetezi și pe cele de necercetat, privește din înălțimea sfintei tale slave către noi, păcătoșii și nevrednicii tăi slujitori, și nu trece cu vederea cele rostite din gurile noastre păcătoase. Cine miluiește, Doamne, deși mirosim a putreziciunea păcatelor făcute până astăzi? Iartă-ne, Doamne, mai înainte de toate greșelile noastre cele multe și săvârșite la tot pasul, și îmbracă-ne în haina nouă a curăției, spălându-ne cu mirul dulceții tale și înmiresmându-ne cu harul Duhului Sfânt. Nădăjduim, Doamne, ca mila ta cea bogată să se reverse peste noi, învrednicindu-ne, o bunule, de roadele Sfântului Duh, spre mântuirea sufletelor noastre. În inimi să sălășluiască dragostea față de Sfânta Treime, să sporim în rugăciune și credință către tine, să ne liniștim sufletele și să ținem departe ispitele și păcatul. În pieptul nostru să așezăm suspinul adânc al pocăinței, îmbrăcându-ne în îndelungă răbdare în toate încercările vieții. Mâinile noastre să fie întinse mereu spre facerea de bine, să avem spor în toate, în case, în familii, la muncă, iar rodul nostru să nu îl cheltuim în deșert, ci să fie de folos nouă și aproapelui celui în nevoie. Vocea noastră să fie îmblânzită de blândețe, trupul nostru pecetluit cu înfrânare, iar mintea noastră să fie ferecată cu gândul bun și de folos spre mântuire. Fă-ne, o prea bunule Dumnezeu, vrednici, să ne numărăm între moștenitorii împărăției tale cele veșnice, unde nu mai este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Așa, Doamne, ascultă-ne pe noi în mila și bunătatea ta cea mare și ne îndreaptă pe calea mântuirii, ca viețuind în poruncile tale, în toate zilele vieții noastre să te slăvim și să ne închinăm ție. Amin. Dacă ești creștin ortodox, abonează-te gratuit. Dumnezeu să fie cu tine în toate. Amin.